Bună și bine v-am găsit la un episod și astăzi suntem pe canalul meu de YouTube. Și vreau să vă arăt cum să vă activați comentariile, pentru că mulți dintre voi bănuiesc că nu știți și mi-ați tot ce. Bun. Eram aici ultima dată, nu întrebați de ce. Bun. Trebuie să dăm aici. Bun. Dați afișează-ți canalul. Și aveți aici toate videoclipurile voastre. Toate. Bun, nu aici. Da. Nu aici. Stați, nu e bine. La gestionează videoclipurile, dați. Bun, vă alegeți aici la toate videoclipurile, vă puneți voi ca să aveți pus. Da, să fie pus. Să aveți activate la toate. Și aici avem, mie mi-apar și unele care sunt private, gen, spre exemplu, ăsta, pentru că am trecut de limita de timp, nu contează asta, mă rog. Bun. Și eu o să-l folosesc ca să vă arăt pe ăsta. Dați aici pe creion, la detalii, și vă dă aici toate. În primul și în primul rând, trebuie să vă asigurați că aici este bifat. Nu este destinat copiilor, în primul rând. Dați afișează mai multe. În jos. Și mai. Aici. Și trebuie să dați aici să fie activate, să nu fie nici întrerupe și nici dezactivate. Să fie activate. Activează, să scrie acolo, activează. Și la cel de sus să scrie nu este destinat copiilor. Bun. Aici vă mai editați voi și na. Asta deja nu mai depinde de mine. Bun, și dacă acest episod sper că v-am ajutat. Și dacă v-a plăcut, n-are ce să vă placă de mare. Nu uitați să dați like, share, subscribe dacă v-a plăcut și noi ne mai vedem pe data viitoare. Pa, pa!